Ia, balauri de Păușești. Hai, nevastă. E obosit? Hmm? Ia uite. Uite. Hai, Ovidiu. Ăla-i. L-ai luat. Bravo, Ovidiu. Bravo, Carmen. Ia să-l vedem. Mamă. Mamă, Carmen. Bravo, bate în 5. Hai să-l vedem. Mamă, ce animal a luat. Bă, Carmen, mă. Numai tu prins de ăștia aici la Păușești. Bine, Carmen. Ia uite aici ce buhai frumos. Frumos. Frumos mascul ai prins.